Dar trebuia să fie vândut. Da, cine l-a văzut din start, le-a plăcut. Da, ca și nouă de altfel, deci n-ai ce să comentezi la apartamentul ăsta. Și zona este bună, sunt locurile noi. Ca să ne vedem un pic, poți să mă pun la boxe? Da. Mă rog, pentru mine contează foarte mult tot boxe. Da. Acum merge cu toți. Așteptăm să face ca lumea filmă. A, tu ai vrea numai să o muți și gata, nu? Cum? Să muți ipoteca și cam atât, nu? Să închid creditul, asta e ideea. Asta e cea mai dureroasă treabă. Dacă rămân cu credite, nu prea mă încântă. Păi, bă, la cum îl achizi? Adică trebuie să vinzi ceva. Apartamentul mare. Dacă e și geam scurt. Păi nu, ideea... Rămân fără de ocazie și n-am nimic în concret. N-am nici casă, n-am nici Deci eu nu m-am spus că trebuie să vinzi ceva, adică